Hei, salutare la toți și bine v-am găsit la un nou vlog din Austria. Noi am ajuns aseară, sau de fapt azi noapte în Austria și am zis să filmez totuși un vlog. Este duminică și niciodată nu cred că am postat vloguri duminica, dar astăzi voi filma unul. Din păcate știu, mă vedeți așa cu părul ăsta, dar m-am plătit mătușa mea Emima. Și este puțin ciufulit cum am dormit, dar nu contează. Haideți să vă spun despre ce merge astăzi vlogul. Astăzi vlogul merge despre colecția mea de machiaje, să zicem așa. Știu, poate vă mirați ce fac eu cu machiaje. Eu nu mă machiez personal eu, dar îmi place, de exemplu, să machiez pe cineva care vine la mine sau, nu știu, să fac eu așa, de exemplu, acum vreau să mă fac un personaj și folosesc aceste machiaje pentru acel personaj. Deci haideți să începem cu primul produs. Ok, deci eu o să iau pe rând de aici pentru că le-am făcut astăzi, am făcut ascurat și mi-e milă că iarăși o să le distrug, dar nu-i bine, le punem pe înapoi. Bun, prima oară avem așa o paletă cu nuanțe de-astea mai, nu știu cum să zic, închise, nu sunt chiar atât de deschise, dar este o paletă super, super faină și o să vă spun și cât a costat. Asta am luat-o din Austria cu 2 euro. Deci nu mi se pare că ar fi destul de scumpă. Bun, după aia mai am așa o paletă care sunt super mândră și mă bucur că mi-am cumpărat-o. Asta mi-am cumpărat-o de la Jumbo din România acum când am fost cu 20 de lei, deci mi se pare ieftin. Ia uitați, mi se pare că sunt culori super bengoase, dar nu înțeleg de ce se vede la voi, adică la mine pe camera atât de urât. Dar nu știu, mie mi se pare că sunt nuanțe super, super faine. Și mi-am cumpărat paleta asta din cauza că am nevoie de albastru și roz pentru ceva personal. Deci astea sunt paletele, mai multe palete nu am. După aia am așa o pensulă mare, deci eu doar una am, pentru că nu trebuie mai multe. Mi-am cumpărat-o de la Jumbo cu... Cât a fost asta? Da, acum am uitat ce a fost 11 lei. Bun. Și asta mi-am... asta nu mai știu de unde mi-am luat-o, dar este o pensulă mică. Este faină. Acum o să trecem la celelalte, deci farduri, vi le-am arătat, nu mai am palete sau așa, deci o să trecem la următorul. Aici îmi țin eu așa 3 bureței, care ăsta l-am cumpărat din Austria cu 89 de cenți, iar astea le-am cumpărat, cred că cu 5 lei, amândouă în set de la Jumbo. Mi se pare că sunt super drăguțe și am zis că erau și alte modele, dar erau mai scumpe și astea le-am găsit într-un pachet de Crăciun. Am zis să le iau că sunt ieftine. Și acum urmează cel mai big. Am așa o de asta care se face genele în sus și chiar este super tare pentru că eu am așa o problemă, îmi intră tot timpul genele în ochi și asta ajută super mult. Deci m-a ajutat extrem de mult. Am aici 2 lacuri, dar nu prea le folosesc pentru că nu prea îmi place să mă dau așa. Acum trecem la rujuri și luciuri de buze. Ăsta l-am de la prietena mea, cea mai bună, Ama. Este super mega fain, m-am dat cu el de multe ori în România. Aici am un ruj de la Jessie, mătușa mea. Asta mi l-am cumpărat eu cu 1,50 euro sau 2 euro, nu mai știu cât a fost asta, dar este super mega fain, este cu sclipij, dar nu înțeleg de ce se vede la voi atât de urât. Iar aici mai am încă 2 așa la fel și un ruj, care deja este aproape gata, pentru că, da, l-am folosit. Am aici un fond de ten, dar nu mi-am cumpărat fond de ten să mă dau pe față, pentru că este și periculos la vârsta mea, într-adevăr. Mi-am luat fond de ten pentru că, cum am zis, vreau să recreez multe machiaje și am nevoie de din asta, dar nu, în rest nu mă dau cu fond de ten, absolut deloc. Mai am aici 2 creme.
Mai am aici două parfumuri care miroasă super mega fain. Știu, nu prea l-am folosit pentru că nu-mi place să mă dau cu parfumuri, înainte îmi plăcea, dar acum parcă mi-e rău de ele într-un fel. Și mai am aici un rimel, cam atâta este în cutia asta. Ultimul lucru gen e apa micelară, tot de la Jumbo mi-am cumpărat-o. Cât a fost asta? Cred că 10 lei. Și fond de ten, am uitat să vă zic, tot de la Jumbo mi l-am cumpărat. Ăsta a fost tot 10 lei. Și ăsta mi l-am cumpărat de la Flana de la un magazin cu 12 lei. Deci din România. Iar mai am aici, nu știu dacă sunt machiaje, astea nu țin de machiaje, dar o să vi le arăt. Mai am aici două seturi de unghii, care le-am cumpărat de aici, de la noi, din Austria, cu 1 euro sau 2 euro, nu mai știu cât au fost. Și mai am aici un inel, care ăsta. Deci haideți să vă arăt cum sunt aranjate. Cam așa este aranjat. Uite, aici mi-am pus astea care v-am arătat. Apa micelară, bureței și paletele și astea, pensulele. Super fain. Și asta îl închidem. Cam acesta a fost vlogul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, să vă abonați la acest canal. Știu, a fost un video poate scurt și plictisitor. Dar mai scrieți-mi voi idei de vloguri, ce ați mai vrea să vedeți și noi cu voi ne revedem în următorul vlog.